Salut! Astăzi vreau să vă arăt la ce riscuri vă expuneți atunci când alegeți să vă echipați tabloul cu protecții monopolare. Avem aici schema simplificată de la un tablou echipat cu monopolare, întrerupător general, SPD, releu de tensiune, protecție diferențială și apoi MCB-urile monopolare. După cum știți, monopolarele întrerup doar faza, nulul este direct pe bara de nul și de acolo sunt alimentați toți consumatorii. Acesta este un caz fericit în care avem diferențială, dar dacă este să ne uităm la o situație mult mai reală, vedem că unii clienți refuză cu desăvârșire diferențialele pentru afacerea lor, în special cei cu servere, cei care au cantine, restaurante, firme de catering, nu vă vor permite să le puneți diferențial în tablourile generale pentru simplu fapt că există posibilitatea ca aceste diferențiale să declanșeze și să le provoace o mulțime de necazuri. Deci ne vom raporta la această schemă simplificată în care evident nu avem diferențial și trebuie să lucrăm la o anumită priză, să zicem la această priză. Primul lucru pe care îl vom face ar fi să ne vom gândi să dăm jos generalul, să decuplăm tot curentul din tablou, dar închipuiți-vă că vreți să faceți asta când sunteți acasă și soția se uită la telenovelă turcească. Nu cred că aveți curajul să faceți asta și mai mult ca sigur veți decupla doar MCB-ul de pe acel circuit. În cazul în care sunteți la serviciu și spuneți șefului că va trebui să opriți curentul de pe toate sălile de operație pentru că lucrați la un spital și vreți să lucrați la o anumită priză, nu cred că veți avea curajul măcar să spuneți asta. Sau dacă veți lucra la o firmă de catering sau un restaurant sau ceva de genul, să-i spuneți patronului că veți opri toate cuptoarele și tot ce este prin firmă, că aveți voi de lucru la o priză și aveți monopolare. Mai mult ca sigur că veți decupla monopolarul. Haideți să vedem ce se întâmplă. Am izolat priza, în acest moment nu mai ajunge fază pe priză, avem doar nul și pe ei și ne putem apuca de treabă. Totul ar fi bine dacă ar rămâne așa, dar în cazul în care pierdem și nulul, se poate întâmpla asta mai ales dacă este un tablou secundar, să zicem, și cumva mai lucrează cineva sau un contact imperfect pe nul, pot fi 11.000 de motive să pierdem nulul. În acest moment, după cum vedeți, faza trece prin MCB-uri, ajunge pe consumatori, din consumatori ajunge pe bara de nul și de acolo nu se mai poate întoarce spre trafo și rămâne flotantă pe bara de nul. Sigur că între bara de nul și bara de pe în acest moment avem 230 de volți și evident că fără diferențială nu avem nicio șansă să supraviețuim în caz că ne electrocutăm. Cam asta se întâmplă în cazul în care alegem monopolare și nu putem să întrerupem de la întrerupătorul general. Cum v-am mai spus, sunt foarte multe motive pentru care nu putem sau nu vrem să întrerupem de la întrerupătorul general. Unul din motive este că nu vrem să oprim și luminile, pentru că ne este greu să lucrăm pe întuneric sau cu lumânarea sau cu lumina de la telefon și atunci, mai mult ca sigur, în 90% din cazuri, se va alege întreruperea tensiunii de pe monopolara care deservește circuitul la care avem treabă. Deci este o situație destul de periculoasă. Dacă am fi avut 1 pe plus N, nu am fi avut această problemă. Ce ar mai fi de spus este că chiar și înainte de 90 proiectanții știau acest amănunt și puneau întotdeauna siguranțe și pe fază și pe nul. Sigur că era și un punct slab aici, în cazul în care se ardea siguranța de pe nul, rămâneai cu fază pe echipamente, dar proiectanții de la acele vremuri și asumau acest risc și întotdeauna îți dădeau posibilitatea că atunci când lucrai la o priză să poți întrerupe și faza și nulul. Lor li se părea foarte important atunci
Nouă ni se pare mai puțin important în acest moment și alegem din ce în ce mai mulți monopolare. Unul din motivele pentru care lumea se ferește de 1P+N este că nu ar avea cameră de stingere pe nul, ceea ce este adevărat, dar trebuie să ne gândim că proiectanții de la Siemens, de la ABB, de la Eaton și mai știu eu de unde, s-au gândit mult înaintea noastră la acest amănunt și nu ar fi investit o grămadă de bani și de timp în camere de stingere a arcului dacă s-ar fi putut produce arc pe nul. Sigur că nu se poate produce arc pe nul, din acest motiv nu este cameră de stingere pe nul, pentru că după cum vedeți sistemul mecanic, chiar dacă sistemul mecanic și-ar dori să întrerupă faza și nulul exact la milisecunde, nu ar fi posibil. După cum vedeți, sistemul mecanic nu permite să fie întrerupt nulul înaintea fazei, sub nicio formă, și atunci când cuplăm această protecție, întotdeauna producătorul va avea grijă ca nulul să fie cuplat primul. Deci asta este o prostie, să te gândești că producătorii de la 1P+N care se produc de zeci de ani sunt atât de tâmpiți să nu se gândească la acest amănunt și să fie cameră de stingere doar pe fază și pe nul să se întâmple tot felul de arc electric. Nu există așa ceva, nimeni nu e atât de idiot, poate doar cei care cred asta. Sigur că alegerea protecțiilor depinde de fiecare, dar trebuie să alegem asumat, pentru că poate depinde viața noastră de asta, poate depinde viața unui electrician care vine după noi și este total nerecomandat să alegem o astfel de soluție. Cam atât în acest video. După cum spune YouTuberul nostru național, aveți grijă că s-ar putea să mirosiți trandafirii de la rădăcină. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un